Bună dimineața, dragii mei, și mă bucur să vă revăd sau să ne revedem. Eu vă revăd pentru că vă revăd pe rețelele de socializare. Sunt sigură că sunteți alături de noi cam fiecare dimineață și vă mulțumesc pentru asta. Dragii mei, nu știu câte cuvinte sau în câte cuvinte aș putea descrie o zi. Nu știu, noastră puteți? Nu cred că putem să facem, dar putem să încercăm, să comunicăm, să vedem, să ne scriem pe Facebook, pe Insta, pe TikTok și să vedem în câte cuvinte putem descrie o zi. În câte cuvinte putem descrie un obicei. Un obicei de Crăciun, un obicei din zona dumneavoastră. Care de pe unde sunteți? Puteți să ne descrieți un obicei de la Tăiatul Porcului, un obicei din ceea ce gătiți în familie în perioada sărbătorilor de Crăciun. Sau puteți să ne descrieți, nu știu, amintiri din copilăria fiecăruia dintre dumneavoastră, dragii mei. Să vedem cum ducem mai departe tradițiile. Acele tradiții pe care eu le iubesc și sunt convinsă că și mulți dintre dumneavoastră le iubesc, așa cum eu spun de fiecare dată când am ocazia că folclorul nostru, tradițiile și tot ce am primit de la străbunii noștri înseamnă comoara noastră națională. Vorbind despre ele și aducându-le în casele dumneavoastră de fiecare dată când avem ocazia, înseamnă să perpetuăm, să ducem mai departe tot ceea ce am primit de la strămoșii noștri. Și poate așa tinerii zilelor noastre, pentru că și noi am fost tineri cândva și le-am primit și le-am văzut, dar poate n-am avut atât de multe instrumente cum avem astăzi să le imprimăm. Să rămână ca o carte de identitate și ca o dovadă pentru eternitate, pentru cei care vor veni după noi. Nu întâmplător am început așa, pentru că știm cu toții că eu iubesc județul Hunedoara, deși nu sunt hunedoreancă prin naștere. Sunt din Alba, dar sunt adoptată de acești frumoși oameni din județul Hunedoara. Și pe acolo pe unde eu merg, călătoresc la foarte multe spectacole organizate de Centrul de Cultură și Artă al județului Hunedoara, am întâlnit un om care, deși nu e hunedorean, duce cu măestrie, duce cu așa cu forța înainte, mulțumesc, Rosi, toate obiceiurile din zona Sibiului. Cred. Și dacă nu-s din zona Sibiului, îl rugăm pe Robert Năvean să ne spună de unde dragostea pentru folclor. Prima dată îi spunem bună dimineața. Bună dimineața, Robert! Bună dimineața și bine v-am găsit! Apropo de Hunedoara, că ați spus că nu sunteți din Hunedoara, eu nu știam acest lucru. Nici eu nu sunt din Hunedoara, dar iubesc foarte mult acest județ, pentru că începuturile mele se leagă cumva așa de Hunedoara, de orașul Deva, de ansamblul Silvana și de doamna Elis Ursu. Și de câte ori vin în județul Hunedoara, de câte ori vin în Deva, pentru mine este o foarte, foarte, așa, o mare bucurie. Și niciodată, ori de câte ori sunt invitat, n-aș putea să vă refuz. Eu vin cu atâta drag pentru că vă iubesc, dragi hunedoreni. Și, da, dragi hunedoreni, azi bine. Așa e, Robert este a doua oară la noi, la Hunedoara 1 TV, a fost de curând invitat la colega mea Elis Ursu, o salutăm pe această cale. O îmbrățișez cu mare drag și îi mulțumesc pentru tot ceea ce a făcut pentru mine Robert Târnăveanu și pentru tot ce a făcut și a lăsat moștenire tinerilor județului Hunedoara, pentru că doamna Elis a făcut mult. Doamna Elis înseamnă foarte mult pentru cultura tradițională românească, pentru cultura tradițională a județului Hunedoara.
Povesteam înainte de emisiune că ne-am întâlnit anul acesta la Crișcior. Da, la Crișcior, într-o localitate frumoasă lângă Brad, nu? Da. Da, a fost ploua, super. Dragii mei, cu găleata și Robert a luat o umbrelă și a coborât între oameni. Mereu te vedem la concerte coborând de pe scenă între oameni. De ce, Robert? Pentru că așa simt și acolo, aproape de oameni, mă pot desfășura așa cum vreau eu. Îmi place să fac lucrurile bine. Îmi place să bucur oamenii. Îmi place atunci când cânt și când apar așa, pe scenă, lumea să se bucure. Să văd că atunci când văd că lumea zâmbește, că lumea râde, că lumea e fericită, că eu imediat simt oamenii, noi de asta, până la urmă, facem ceea ce facem. Să bucurăm oamenii, să bucurăm lumea. Și mie îmi plac oamenii, îmi plac foarte mult. Asta e meseria mea până la urmă. Și datoria mea ca artist e să îi fac fericiți pe oameni. Și ăsta e modul meu de a-i face într-adevăr fericiți pe oameni. Foarte frumos. Se vede că ești un artist dedicat. Mulțumim, Rosi, pentru imagini. Ei, ce umbrelă mi-am tras, uitați, albastră. Foarte frumoase imaginile, da. În spate se vede orchestra ansamblului profesionist Drăgan Mundian. Îi salutăm pe băieți. Îi salut și le mulțumesc pentru susținere. Sunt extraordinari. Și maestrului George Câlțea. Și lui Ciprian Roman pentru toate invitațiile pe care mi le-a făcut și mie anul acesta. Și îmi doresc foarte mult și la anul, de ce nu? Doamne ajută! Managerul Centrului de Cultură, da, și Art al județului Hunedoara este un om deosebit, noi îl cunoaștem și mulțumim pentru toate eforturile pe care le depune, mai ales în perioada aceasta de sărbători, că știi, ordonanța, dar cu a găsit ajutorul, portițe în așa fel încât... Cu ajutorul artiștilor, cum ești și tu, uite că reușești să ajungem, să ajungem la cei care, la cei care iubesc folclorul, iubesc tradițiile, iubesc tot ceea ce înseamnă, nu știu, sărbătoare. Acum vorbim de sărbătoarea Crăciunului. Să ajungem acolo, lângă ei și să intrăm acolo în suflet. Pentru că asta e datoria noastră. Să-i facem fericiți. Să-și aducă aminte de noi multă vreme. Eu știam că tu ești sibian deloc, cumva, pentru că te regăsim foarte aproape de cei de la Cindreluș Junii Sibiului. Cum ai corectat cum e ansamblul? Ansamblul folcloric profesionist Cindrelul Junii Sibiului. Mulțumesc! Da. De câți ani ești la ansamblu? Norocul și soarta, pentru că eu cred foarte mult în treburile astea, că dacă nu credeam în treburile astea, probabil că nici nu reușeam, a făcut în așa fel încât eu să fiu angajat încă de la debutul meu din anul 2003. În septembrie, în 2003 mi-am făcut debutul în decembrie, în emisiunea Concurs Moștenitorii, ce vremuri frumoase erau, da? Și în septembrie 2004 deja am fost angajat la ansamblul folclorist profesionist Cindrelul Junii Sibiului. Rosi, îmi sună telefonul, dă-i una că ne strică feng shui-ul aici de dimineață, bravo, mersi. Și anul 2024 se împlinesc 20 de ani bătuți așa frumos acolo pe cartea de muncă, 20 de ani întrerupți acolo, cu Cindrelul Junii Sibiului, ansamblul folclorist profesionist. Bineînțeles, vreau să ies la pensie, nici nu se pune problema. De la Cindrelul Junii Sibiului. O salutăm pe Silvia Macrea, dacă cumva, printr-o minune, se uită la emisiune. Dacă nu se uită, ne conectăm cu ea prin Bluetooth după emisiune și e același lucru. Da. Nu mai glumim. O salutăm pe Silvia și o felicităm pentru activitatea de la Junii. Se vede că e muncă acolo.
Eu am o întrebare, mereu am câte o întrebare delicată. Sunt foarte deschis la orice. Aici la Dale Dimineții. Și sunt și foarte sincer. De multe ori nu-i bine, dar îmi asum tot ceea ce spun, pentru că nu vorbesc în necunoștință de cauză niciodată. Eu am învățat de la tata meu că la Sibiu costumele populare, în zona Sibiului, știi, se poartă sălișteanele, care vin până aproape de Sebeș, pentru că și la Sebeș, în mare parte, se poartă acele costume alb cu negru. Eu m-am tot uitat la costumul tău popular. Da, care este unul foarte simplu. Simplu, dar are culoare. Ceea ce m-a dus cu gândul că tu nu te tragi din zona asta de Sibiu, deloc, de țarină. Nu, nu, nu. Vii dintre... Eu vin nici zonă de... Nu, eu vin undeva dintre Sibiu și Mediaș, dintr-o comună frumoasă, sate. Acum, mai târziu, ne-am tras la asfalt, la comună. Am înțeles. Așa. Mama de la Veseud, comuna Slimnic, tata de la Boarta, comuna Șeica Mare. Adică exact acolo, între Valea Hârtibaciului, Valea Târnavelor și mărginimea Sibiului. Sibiului, o zonă foarte frumoasă. De acolo sunt eu deloc. Acum părinții mei stau la Șeica Mare, în comună. Ne-am tras la tren, la asfalt acolo, tot faci naveta pe jos. Asta s-a întâmplat acum 100 și hai să povestim o, că nu chiar 100 și de ani, dar 25 de ani. 25 de ani. Tu ești născut în Sibiu, dar de țarină te tragi acolo. Eu am citit la un moment dat pe o postare pe Google că cântai mereu pe ulițele satului, pe urmă la serbări. Da. Hai să ne aducem aminte împreună, nu putem altfel, că pentru asta ne-am întâlnit la Dale Dimineții, să ne aducem aminte de copilărie în primul rând. Povestește-ne, ți-aduce aminte prima sărbare sau, mă rog, una foarte... Da, mi-aduc aminte prima sărbare când am căzut peste Ildi. Da. Cum a fost? Da, eram cei mai mici. Am și înțeles. Eram și cei mai frumoși. Normal că eram superbi amândoi. Și au trecut, vă dați seama, 30 de ani și acum văd așa pe mine și pe colega mea, eram ultimi așa într-un, nu știu ce, jucam un joc, un dans, și la un moment dat așa ne-am închedecat și am căzut unul peste altul. Și toată lumea, vă dați seama, păi, de atunci am avut succes. Aplauze la scenă deschisă. Da, de când mă știu, am jucat, am cântat, întotdeauna mi-a plăcut să cânt. N-am crezut, n-am conștientizat eu că o să ajung cândva să îmbrățișez această meserie. Dar s-a întâmplat. Și ușor, ușor au trecut anii. Dar până au trecut ani și m-am înscris la Școala Populară de Artă, ce-ați spus de ulițele satului, într-adevăr, cântam pe la vecine. Eu eram cu vecinele mele, cântam și mulgeam vacile la toate vecinele din jurul casei noastre. Lița Maria lui Pătru, în seara asta mă lași să mulg vaca. Hai mă, copile! Pac, în seara asta mergeam la Lița Maria. Mai aveam o vecină, Lița Chivuță. În seara asta vezi că viu să mult vaca. Mergeam, îmi plăcea foarte mult. Bine, și acum îmi place și facem o paranteză. Asta e o paranteză. Când o să ies la pensie o să îmi cumpăr vaci. O să-mi fac o fermă de vaci. N-am reușit până acum pentru că n-am putut și nu pot să, că vreau eu să mă ocup de acest lucru. Dar când o să ies la pensie, dacă Dumnezeu ajută, cu vacile mă văd. O să vedem, o să-l urmărim. Și închidem paranteza și am plecat la oraș. În clasa 9 am intrat la liceu agricol, la secția veterinară. Era ceva să intri la veterinar atunci. Și așa a început totul. Profesoara de franceză, n-am să uit cât trăiesc, doamna Potra. Mă, copile, tu ai voce, tu ai voce. Trebuie să mergi la Școala Populară de Artă, trebuie să... așa.
M-am înscris la Școala Populară de Artă. Între timp, bine, erau serbările cum se făceau atunci în vremurile bune. Erau serbările unde cântam și aveam succes și mă strigau colegii prin liceu. Era Mădălina Manole atunci cu șamponul ăla, fata cu părul de foc. Și pe mine mă strigau băiatul cu vocea de foc sau cu părul de foc. Bine, și în bajocoră și... No, ca între copii. Că atunci nu era bullying-ul ăsta sau... cum bullying. Așa. Atunci nu era, atunci era lumea lume. Acum, mă rog, nu intrăm noi în detaliile astea, dar eu nu mă supăram. Așa eram de încântat că, că ei mă plăceau oarecum, normal. Și am intrat la Școala Populară de Artă, la clasa doamnei Maria Lia Bologa. Am făcut vreo 5 ani de canto cu doamna. N-am participat la festivaluri pentru că doamna avea o problemă cu festivalurile și probabil că acum, după atâția ani, cred că nu vrea să mă dezamăgesc, să mă dezamăgesc eu. Am reușit, după ce am terminat cursurile de canto, 5 ani m-am dus 2 ani și peste, normal se fac 3 ani, l-am întâlnit pe maestru Stelian Stoica, am ajuns la grupul de la Orlat, că așa era atunci, grupul de la Orlat, ulterior Jidvei România. N-am făcut mulți pureci, că eu îmi doream să fiu artist, nu să cânt în grup. Am stat câțiva ani, dar buni. Am furat meserie în aia 3-4 ani, pentru că atunci i-am întâlnit pe toți mari artiști, pe toți, care, uite, cu care acum sunt foarte bun prieten. Nu, dau nume că sunt mulți. Te rog, nu contează. Da, vreau să, vreau să o pomenesc pe Mariana Angel, pentru că întotdeauna am apreciat-o și chiar îmi este un prieten sincer și adevărat. Am plecat de la Stelian Stoica. N-am stat mult, v-am spus, pentru că nu-mi plăcea să cânt în grup, îmi plăcea să fiu eu. Am participat la Moștenitorii, dar așa s-au întâmplat toate, n-am făcut pauză. M-am angajat la Juni și ăsta zi eu, Robert Râneveanu. Dar ai mai câștigat și alte concursuri pe lângă Moștenitorii. Da, am participat la Felician Fărcașu, la Sebeș, așa, la prima ediție, unde doamna Lucreția Ciobanu, că acum încep să vă povestesc despre doamna Lucreția, m-a întâlnit prima dată, doamna Maria Lia Bologa m-a dus la Felician Fărcașu, pentru că acolo era sigură că treburile decurg așa cum trebuie să se întâmple. Am luat trofeul, m-a văzut doamna Lucreția Ciobanu, o tras un o jeană, băi, deci s-a terminat. Gata, i-am intrat în inimă și de acolo au început multe lucruri frumoase pentru mine. Primul tău album, da, pe care doamna Lucreția Ciobanu și-a scris. A scris frumos, da, ce frumos, da. Mai cuvinte. Mai am acasă și am tot zis că, uite, o să readuc cumva cuvintele doamnei Lucreția Ciobanu. Am luat trofeu. Atunci se făceau turnee în străinătate. Și un domn, Cristi Farș, care am rămas bun prieten cu el, făcea turnee extraordinare în Germania, Italia, Franța, cu artiști mari, Dumnezeu să-l ierte, Dumitru Fărcaș, Marian Angel, din generația tânără Viorica Macovei, din generația mea, mulți, toți artiștii, Achim Nica, erau vremurile alea frumoase, a sunat-o pe doamna Lucreția să o ducă în turneu. Și a zis, lasă-mă în pace că eu nu mai viu cu cursa și nici cu avionul atâta drum. Dar este la Sibiu un băiat. Un fecior. Să te duci să-l cauți. A venit Cristi, m-a căutat și aia a fost. De acolo, după aceea, Moștenitorii și Cindrelul Junii Sibiului. Și nu știu ce facem, că ne tot întoarcem la Cindrelul Junii Sibiului. N-am ce face, că e locul de muncă. Ești colegul cu Ovidiu Homorodean. Suntem colegi, dar Ovidiu Homorea este colaborator nostru. Nu contează, tot acolo sunteți. Că și tot acolo, da, deci nu vreau să fiu înțeles greșit, Doamne ferește, eu sunt pe cartea de muncă, domne, acolo la condică. Îl salutăm pe Ovidiu Homorodean. Îl îmbrățișăm, toată familia lui frumoasă. Și pe el și pe Georgiana. Salutăm și părinții lui Ovidiu, pe Veta și pe Și eu îmbrățișez cu drag, doamna Veta, nu ne-am mai văzut de mult. Oameni foarte faini și, domnul, la suflet, da, și la chip.
Faini oameni acolo la Sibiu, să știi. Eu am copilărit cumva pe acolo, pe străzile alea, pe la Sibiu. Mă leagă foarte multe amintiri de Sibiu, da, și în, de, după, de ce am, după ce am lăsat vacile și mulțul și ulițele satului, în clasa a patra am ajuns la Sibiu de tot. Bun, din momentul... Ce, ai terminat liceul agricol, ori nu l-ai mai terminat? Cum să nu, Doamne ferește, am terminat liceul agricol, am făcut facultatea, sunt inginer agronom. Cum? Inginer agronom. Am terminat masterul în agronomie. Credeți că stați așa, am... Dar de muzică nu te-ai lăsat. Nu, niciodată, pentru că doamna Lia, întotdeauna nu exista oră să nu-mi spună că pe lângă cântat trebuie să ai școală. Trebuie să ai școală, trebuie să faci școală. Și am făcut școală. Mie nu mi-a plăcut la școală, dar eu am făcut școală pentru că am vrut. Nu că nu mi-a plăcut. Nu mi-a plăcut să învăț, pe mine mă trezea să mă duc la cântat, să cânt și așa mai departe. Dar m-am ținut de școală. Mi-am terminat liceul. Mi-am luat bacalaureatul. Am fost, noi era, am fost prima generație când ori băgat ăștia, nebuni ăștia, din Ministerul Educației, că de pe atunci au început să omoare școala ăștia, cu bacalaureatul. N-am luat niciun în primul an bacalaureatul și ne-am tot dus pe rând. Unii în toamnă, dar eu l-am luat anul următor. Dar l-am luat. Dar tot sistemul ne-a încurcat. Și atunci, că nu eram noi chiar atât de proști. Numai că au vrut ei să facă ceva, dar noi ne-am descurcat atunci. Mai scoteau niște bănuți de undeva. Doamne, nu știu ce scoteau, dar o scos atâta că... Ne-au mai ținut un an acasă. N-a fost cazul meu, dar am avut foarte mulți colegi care au pățit asta și știm despre ce este vorba. Și să nu mi-i vorba, n-am luat bacalaureatul și am fost atât de supărat, dar nici unul din clasă, eram 24. Nimic, tot s-a picat. M-am supărat și m-am înscris la pozliceală, ceva cu controlul sanitar, veterinar, păi, deci am făcut și pozliceală. Mi-am luat și diploma de acolo. Dacă vei renunța vreodată la cântat, niciodată, e clar că... Nu, o să mă vedeți pe mine cu injecție după găini și... Nu. S-a terminat. Mi-am luat bacalaureatul, m-am înscris la facultate, am terminat facultatea, am întâlnit acolo profesori extraordinari de fain, care au înțeles că eu fac ceva, că nu mă ocupam cu prostii. Eu mă ocupam cu folclorul, cu muzica tradițională românească. Îmi plăcea să cânt. Și ei m-au înțeles, mi-am terminat facultatea, mi-am dat examenele, licența, m-am înscris la master. Îi mulțumesc din suflet doamnei profesoare, nu vine acum numele, extraordinară, Maria, care m-a ajutat foarte mult. Dar au fost bune, pentru că după ce mi-am terminat studiile, automat am fost încadrat cu studii superioare. La locul de muncă. La locul deci de nu le-am făcut la, degeaba. La Cindrelul Jurii Sibiului. Deci cu Cindrelul. Deci fără Cindrelul. Nu merge. Cindrelul Jurii Sibiului. Eu atâtea n-am povestit de foarte multă vreme. Mergem un pic în copilăria ta și vreau să te întreb, părinții tăi, toți părinții își doresc altceva pentru copiilor, e și cazul meu, părinții tăi au îmbrățișat din prima dorința ta de a urca pe scenă? Nu știu ce au îmbrățișat sau ce au crezut părinții mei pe atunci, nu știu ce cred nici acum. Ei nu sunt conștienți de tot ceea ce mi s-a întâmplat mie. Eu sunt Robert, ei sunt părinții mei și atât. Nu, sau... Nu, eu am făcut doar ce am vrut, cum am vrut, când am vrut și cu ajutorul lui Dumnezeu. Foarte frumos. Cât de importantă e familia pe care ți-o creezi ulterior, după ce trecem din tutela părinților și ajungem stabili pe picioare, ne angajăm, în cazul Robert, la Cindrelul Jurii Sibiului. Toate etapele le-am trecut. Ajungi, te-ai căsătorit, da? Cât de important e să ai susținerea familiei în timpul în care ești mai tot timpul plecat, pentru că
viața de artist, am foarte mulți prieteni care sunt artiști, sunt mai tot timpul plecat. Mai greu cu sărbătorile, mai nu ești pe acasă, duminicile. Când ai mâncat ultima dată masa de prânz duminica acasă alături de soția ta? Păi, anul ăsta, cred că acum, după ce a venit postul, da, așa, dar nu, noi suntem tot plecați, Mihaela mă ajută foarte mult, este tot cu mine, tot după mine, conduce mașina, deci am un șofer, nu există în România un șofer la care nu mai arăt ceasul sau pe GPS, o scăzut cu un minut, vezi că s-a mai pus un minut, ce faci? Nu, e un șofer extraordinar. Ajungem bine peste tot. Familia. Păi, familia e cel mai important lucru. Și cel mai frumos lucru care mi se putea întâmpla mie. Nu pot să... Familia e totul, până la urmă. Poate că până acum câțiva ani ziceam, băi, carieră. Nu, acum e familia și cariera. La câți ani te-ai căsătorit? La 27 de ani. M-am căsătorit, 27 de ani am avut eu și 26 Mihaela. Am fost așa. Nici prea, dar nici la 100 de ani. Când ești la pensie, te măriști, te însori. Doamne ferește! Că mă iau cu călcătură când mai aud. Câți ani aveți? Păi ce? Da, eu am 37 și ea... Păi da, 35 sau 40. Păi ce mă mai faceți? Vă mai ține hârtia aia? Pentru ce Dumnezeu să vă mai încurcați? Că numai să încurcă unul pe altul, zic eu. Mai și glumim, dragii. Da, bineînțeles, să nu le luați de bune. Spune-mi un obicei din satul tău, mă rog, acolo unde tu ai copilărit, un obicei din sărbătorile de iarnă, din perioada sărbătorilor de iarnă, pe care tu îl iubești și ai dori să-l poți duce mai departe. Toate obiceiurile, de la Ignat, când se frământă cozonacii, toate sunt frumoase și sunt asemănătoare cu zona în care eu m-am născut. Dar un obicei pe care tu îl păstrezi în amintirea ta cu drag din această perioadă, mersul cu, nu știu, Da, nu că știu ce să vă răspund. Da? Nu vreau să fiu înțeles greșit, dragi telespectatori care ne urmăriți. Cel mai frumos și cel mai care ne bucura cel mai mult, să ne înțelegem, să nu vă faceți filme prin cap, era colindatul când primeam bani. Pare corect, toți și noi iubeam la fel. Era atât de... și vă și spun de ce zic treaba asta. Era atât de frumos. Erau toate porțile, toate portițele erau deschise și oamenii nu erau ca acum de înstăriți și de avuți. Oamenii se întreceau care să ne dea mai mult. Corect. Că eu n-am mai prins nuci, mere, pere, biscuiți. Eu am prins direct bani. Banii ăia de pe vremea lui Ceaușescu și acum îi văd. Erau faini și aia. Arătau bine așa. No, ăla era cel... De ăla, eu mi-aduc aminte de... tot ce se întâmpla de sărbători, dar ăla era ceva și mergeam și câteodată îi puneam la comun, câteodată separat. Depinde de familie, că dacă mergeam la neamuri primeam mai mult, ăștia erau ai noștri. Îi număram și făceam. Și de ce am dat exemplul ăsta? Pentru că în zilele astea ale noastre triste, că toți suntem obosiți, toți suntem supărați, toți suntem stresați, anxioși, depresii și așa, stăm cu porțile închise, încuiate. Și vin că acum oricum colindă numai amărâți ăia care chiar n-au bani să-și cumpere o ciocolată, da? Doar ăia colindă și tu să stai cu poarta încuiată și să nu-i primești în curte, să nu le deschizi ușa, să le dai... 5, un leu de la pensionari. Un leu. Asta pe mine mă... Nu știu, dar... Cum să vă spun eu?
E trist ce se întâmplă. Că de asta v-am dat exemplu cu colindatul. Dar nu pomeneam porți încuiate. Eu nu mi-aduc aminte ca cineva să stea cu portița încuiată. Și spunem că au fost vremuri grele. Grele, oamenii nu aveau adevărat. Ca acum, adon, dar nu aveau, eram departe, nu, nu. Acum toată lumea are câte ceva. Da, așa e. Păcat, păcat, păcat că așa, că tot de la noi pleacă, așa facem, noi am făcut să nu se mai țină obiceiurile astea frumoase, să nu se mai colinde cântecele de Crăciun, colindele noastre frumoase, să colindăm acum orice, dar numai colinde, nu? Mai avem o țâră și toate jiene, ne luăm la joc, după aia ne îmbătăm și ne batem, că ce să facem? Nu plecați, dragii mei, Robert ne va colinda junelui bun, prima colindă pe această dimineață. Rămâneți aproape de noi, cântată din suflet de Robert. Junelui bun, junelui Mirel, colea jos în drumul mare. Junelui bun, junelui Mirel, este un june de-a șcălare. Junelui bun, junelui Mirel, suce calul în rotogoale. Junelui bun, junelui Mirel, cu fața la sfântul soare. Suce-n curcubeu, junelui bun, junelui Mirel, cu fața la Dumnezeu. Junelui bun, junelui Mirel, și mi-l suce supăratul. Junelui bun, junelui Mirel, căci au fost la vânatul. Junelui bun, junelui Mirel, pe custuri, pe maturi. Junelui bun, junelui Mirel, pe luncajii mastrului. Junelui bun, junelui Mirel, până-n vadul jiului. Junelui bun, junelui Mirel, și-acolo când au ajuns-o. Junelui bun, junelui Mirel, bou apă a băut. Și l-au străpunsu. Junelui bun, junelui Mirel, ca prin geană, prin sprânceană. Junelui bun, junelui Mirel, ca la coada ochiului. Junelui bun, junelui Mirel, unde-i greu voinicului. Junelui bun, junelui Mirel, ia s-o fată-n zor zolată. Junelui bun, junelui Mirel, cu șafeiul după apă. Junelui bun, junelui Mirel, calea ei de nouă zile. Junelui bun, junelui Mirel, juni-o calcă între zile. Junelui bun, junelui Mirel, taci tu fată-n zor zolată. Junelui bun, junelui Mirel, țâțăle și buzălere. Junelui bun, junelui Mirel, să le bată vânturile. Junelui bun, junelui Mirel, ca pe june gândurile. Am revenit, dragii mei, o să mai avem o colindă, promit așa că n-o să plece de aici, de la Dale Dimineții, până nu ne mai colindă încă măcar o dată în dimineața asta, pentru că la spectacole ne înveselește și
Vreau să-l întreb o oarecare trecere de la folclorul autentic românesc cumva la cântecele de petrecere. Ai o trecere ușoară, frumoasă, lembini cumva frumos și totuși fără să faci acel pact. Ai găsit calea de mijloc să ajungi la sufletul românilor, să rămâi acolo cumva aproape de folclorul ăsta autentic românesc, dar să-l faci mai vesel un pic. Cine am dorit să auzim, iubim muzica patriotică, nimic de spus, dar are rostul ei. Tu reușești, cumva, să ridici oamenii la joc, la propriu, la spectacole. Am văzut de nenumărate ori hore făcute în jurul tău și încerc să-mi aduc aminte unde am fost cu Rosi plecați, unde n-am reușit să te filmăm pentru că dansa lumea în jurul tău. Asta clar vine tot din suflet și dacă îți dorești să faci ceva, cu adevărat clar că se întâmplă. Da, ne putem petrece și pe românește, cum spun eu, pe cântece, hai să nu mai mergem acolo tradiționale de acum 150 de ani, dar ne putem petrece și pe un cântec frumos, pe o jiană, pe o învârtită, pe o hațegană, pe un, nu știu, pe ceva frumos de veselie și să nu intrăm chiar așa în zona aia. Ne plac doinele, dar parcă ne plac doinele, dar multe... unde să le mai cântăm? Da, le cântăm la spectacole. Le mai cântăm din când în când. Eu nu prea cânt doine, dar nu că, nu știu, n-aș putea. Mie îmi place veselia, îmi place să mișc lumea. Sunt frumoase, au și ele rostul lor. Publicul e împărțit în mai multe categorii. Acum, după atâta vreme, eu simt. Aici trebuie așa. Aici merg ălia. Aici ar trebui să cânt așa. Aici nu cânt învârtită, că nu joacă nimeni. E grea. La Alba într-un fel, la Hunedoara aia. La ce m-ați întrebat, vreau să rămân așa. Lumea trebuie să o simți. Și dacă faci din suflet și te dedici din suflet, atunci iasă treaba. Iasă treaba. Am văzut noi treaba asta, că pentru asta te-am și rugat să vii la Dale dimineții, pentru că lumea te iubește. Și mulțumesc tare mult și o iubesc. Cum îți alegi cântecele totuși? Câte albume ai lansate până la momentul ăsta? Mai știi? Nu mai știu și sincer nici nu vreau să mai mi-aduc aminte de primele, pentru că nu erau ce trăbă. Nici ca orchestrație, nici vocal, nu pot să zic. Dar vreau să amintesc de primul, în 2015, înregistrat cu maestrul Stelian Stoica, Patru stâni la munteam și Scioban din neam în neam. Cel mai bun album al meu. După care o colaborare tot cu Orchestra Jidvei, condusă de maestru Stelian Stoica, Dumnezeu să-l odihnească că nu mai este printre noi, am mai înregistrat multe cântece, Tinerețe vis de june, Ține mândră lampa prinsă și mai sunt câteva jiene. După care tot ce am înregistrat până acum am făcut cu Orchestra Fluieraș, condusă de frații Ștefănesc de la Chișinău. Și am zis așa, mă, am tot dat-o cu oile. Acum, trebuie să mă mai și opresc o țiră, că nu toată lumea are oi. Nu toată lumea, nu toți sunt șobani. Oi fi eu, no, de colo, din Mărginime, că am tot dat-o cu Mărginimea și cu alea. Dacă lumea mă apreciază și sunt invitat în toată țara, eu trebuie să cânt pentru toată lumea. Foarte. Și atunci, pe pământ să facem raiul, că atunci dulce ne-o fi traiul. Hai să facem împreună, nu mă țâr viața mai bună. Un cântec vesel.
mai nou mândra sibiană. A zis, Jiană, mă, nu mai lasă oile. Mândra sibiană, floarea sufletului meu, dorul mă îndeamnă la tine mereu. Și refrenul, dorul tău mândruță m-a adus până în Sibiu. De alte drumuri mândră, nu mai vreau să știu. Simplu, frumos. Cine-ți face textele? Melodiile, textele sunt așa, cum să vă spun eu, multe capete sunt acolo. De exemplu, am prietenele mele, Daniela Turlea, Jenny Voina de la Sebeș, Angela de, Chelaru de la, de la Alba Iulia, am prietenii mei prin Târgu Jiu, am o prietenă în Maramureș. Din vreo 7-8 texte se naște unul. Adică primești 7-8 texte, da, și tu adică le... Adică 7-8 texte însemnând vreo 70 de strofe. Și tu faci un cântec. Și eu fac unul. Și la ăla unul, clar că o strofă eu încep. Eu o gândesc, da. Deci cam așa am lucrat în ultima perioadă. Melodiile le trimit la orchestră, la oamenii ăștia extraordinari de la Chișinău, vă spun. Deci de o modestie și sunt atât de profesioniști încât, da, jos pălăria. Orchestra Fluieraș, condusă de frații Ștefăneț, Edgar și Marcel. Simt, parcă ar delenește, simt muzica populară, tradițională românească. Și le trimit. Maestre, parcă... Au ăla, nu-mi place finalul, nu sună chiar așa bine. Hai, poate schimbați ceva, poate gândiți altceva. Maestre, vreau să faceți o ritornelă frumoasă. Nu mai vreau beu de la cântare. Vreau ceu, cum zicem noi. Să fie o ritornelă, să... Și așa se nasc cântecele mele. Și pe simplitate, nu mai vreau cântece... grele. Eu am un repertoriu foarte greoi. De când am ieșit cu aceste piese, mă bucur din suflet și le mulțumesc tuturor colegilor mei, artiști, care îmi cântă cântecele. Să le cântați, că numai așa le fac cunoscute și numai așa ajung la sufletul omului. Le facem să le cânte toată lumea. Luați-le și cântați! Pentru că eu am ajuns la doamna Lucreția în casă și n-am să uit cât trăiesc. Mi-a pus toate discurile pe masă și a spus așa, ia-le și rupe la ele. Cine era? Lucreția Cioban. Și atunci, să vin eu să zic, băi, cânte cum eu, ce l-ai cântat? Dar nici să le luați, să le cântați, să le cântați, dar așa cum sunt. Ai cântat vreodată pe Mureș și pe Târnava? Da, tot timpul. Unde mi se dă locul. Și unde-i loc? O cânti cu drag. Că nu poți să o cânti oriunde, dar o cânt, sigur, cum să nu. Care e melodia, cântecul, că nu zic eu bine, melodie, mă mai încurc în știință, iar mă ceartă prietenii. Nu contează, suntem oameni și... Prietenii mei de la ansamblu profesionist Drăgan Muntean, că și noi suntem oameni și toți greșim. Și apropo de lucrul ăsta, lăsați-mă să mai spun două vorbe. Haideți să nu mai aruncăm cu piatra unul într-altul. Deci nu suntem mai buni unii ca alții. Deloc. Cu nici măcar atât. Asta Dumnezeu hotărăște. Eu spun mereu că mântuirea vine prin oameni. Cu cât facem fapte bune și suntem aproape de oamenii din viața noastră, nu contează apropiați sau îndepărtați, cu atât ne mântuim mai repede, dragii mei. Suntem în perioada sărbătorilor de iarnă și dacă tot veni vorba de aproapele nostru, mulțumim brutăriei Mercurian că este alături de noi ca de fiecare dată. Robert e servit cu produse tradiționale, cu nedorene de la Orăștie, de la brutăria Mercurian. Cred că am mai mâncat foarte bune produsele, da. Îi salutăm pe Flavia, pe Neluțu, le mulțumim, îl salutăm și pe Sebi și pe toată echipa de acolo de la brutăria Mercurian. Îi iubim că sunt alături de noi și deja nu ne îndepărtăm de tradiții. De tradiții. Tu mâncai cozonac când erai acasă la țară? Nu mâncam cozonac, că nu-mi place nuca.
și nu-mi place nici acum. Nu. Mie îmi place lichiu. La dumneavoastră aici în Hunedoara și în Alba, nu toată, nu se face lichiu. Nu se face lichiu, eu dar în, eu cred că, nu știu, undeva pe sec, așa, zona aia Alba Sibiu, eu cred că se face lichiu și ce înseamnă lichiu? Lichiu înseamnă aluatul de cozonac întins ca o prăjitură. Așa. Trântit în tavă. Așa. Și deasupra smântână cu ou, cu gris, cu lapte, cu maglavaiz de la făcut din toate, din tot ce e bun. No, și băgat în cuptor. Nu, o să știți că eu o să caut între toate tradițiile de la Sebeș să vedem dacă la noi sau se face lichiu. Pe românește. Și Henkleș, săsoaicele, săsoicile și unguroaicele. Și vă și spun ăla cum e. Ăla nu-i cu smântână și nici cu gris. Ăla se întinde aluatul de 3 ori. Așa. Se unge cu unt topit. Așa. Se împătură. Așa. Se duce la rece, cum era așa pe vremuri, în cămară. Nu toată lumea are frigider așa cu 70 de uși, că nu mai găsesc ce Dumnezeu ai pus în el. Se duce, iar se întinde, iar se unge. Și la urmă, tot așa făcut, porționat, se pune în tava de lichiu, tava de prăjitură, de cuptor, normal, da. Și deasupra se pune untul ăla topit, da, doar cu gălbenușe de ou. Cât unt topit ai, atâtea gălbenușe de ouă pui. Și se face maglavaisul ăla. Și ăla îl punem deasupra. No, ăla e Henkleș. Nu mai învățară, dragile mele, și niște rețete de prăjituri ne apucăm de lichiu și Henkleș, dacă să ne învață acum, Robert. Acum doamnele fac prăjituri cu 70 de foi și 70 de creme și 100 de straturi și când apuci prăjitura nu știi cum să o mânci, să nu curgă. Da, lichiu și Henkleș, mai trebuie cuiva lichiu și Henkleș. Care e melodia ta? Mai avem 5 minute și vreau să mergem la telespectatori. Mai avem și o colindă. Te rog, eu spunem, care e melodia ta de suflet? Toți îmi spuneți același lucru și vă cred. Iubiți fiecare vers, fiecare strofă din ceea ce cântați. Dar trebuie să ai un text pe sufletul tău, pe care îl cânți în momente speciale. Da, toate sunt frumoase, mi le iubesc că sunt ale mele, din mine, dar cele mai la care nu, nu cele mai cele din cele mai cele sunt ultimele din ultimii ani, din ultimii ăștia 3-4 ani, pentru că au ajuns la sufletul celor care ne privesc și atunci n-am cum să spun că exemplifică. Păi, patru stând la munteam, desfămândră și dezleagă, o învârtită pe care am cântat-o cu Loredana Groza de mai multe ori. Ține mândră lampa aprinsă, Angelina, Angelina, un cântec frumos despre fetița mea, Tinerețe vis de june, care e de milioane pe YouTube, și patru stâni, cam toate, Mândra sibiană, clar, Viața e floare trecătoare. Dar mă opresc la unul. Care? Zile fericite, multe bucurii, trăiește un părinte când are copii. Am făcut o casă, am sădit un pom, am copii în brațe, asta face un om. Mulțumim, Robert. Foarte frumos. În două minute poți să-mi povestești despre experiența ta cu Loredana Groza? Cea mai frumoasă. Cea mai frumoasă, prima, așa, ce, e o bombă, e o de om, de femeie. Mie îmi pare tare rău, adică sufăr, îmi pare tare rău când văd comentariile răutăcioase pe Facebook. Oamenii scriu, dar ei nu știu, habar n-au ce scriu acolo. Nu mai scrieți de Loredana, e un artist, o voce, energie. Așa e. Unul dintre cei mai complexi artiști pe care pe care România. Are România. Și corect. Care cântă de toate și profesional face ce vrea. Corect. Mușchii ei pe românește. Adevărat. Așa, cu Loredana a fost extraordinar, vai. Două minute, Robert. Două minute. Și a mai trăit acum de 1 decembrie cu Ziua Națională a României. Am fost la Chișinău în 30 noiembrie, unde am cântat pentru prima dată. Mi-am dorit
de când mă știu să ajung acolo, dar așa cum am ajuns acum, nu altfel, m-au primit moldovenii, îi mulțumesc lui Dumnezeu. Iubesc moldovenii, ardelenii foarte și mult. Muzica ardelenească. Mereu foarte aud mult, asta. Da, foarte mult. A fost o experiență pe care n-am să uit cât trăiesc. Tot ceea ce am trăit în ziua aia și un pic din noapte, că am și plecat, să mă întorc, ne-am întors acasă, că na, am avut treabă, a fost ceva înălțător. Nu vă pot explica. Nu vă pot explica. Ai exact 30 de secunde. Așa. Să te uiți la cameră și să le spui ceva oamenilor care vin la spectacolele tale. E momentul ăla în care poți să transmiți altceva decât cântec. Pentru că suntem în preajma sărbătorilor, închei făcându-vă urare. La căsuța care pe Hristos primește, Domnul Sfânt coboară și cu drag rostește. Viața să vă fie numai bucurie, Sfânta Sărbătoare numai înălțare. Și de sus din cer, lerui Doamne, ler. La mulți ani, dragii mei! Dragii mei, aici ne luăm la revedere cu părere de rău. Nu pot să promit, dar pot să promit că o să încerc să-l mai aducem pe Robert Târnăvean aici la noi la Dale Dimineții. Îi mulțumim din suflet pentru tot ceea ce face în cariera domniei sale. Îi mulțumim pentru toată bucuria pe care o aduce la spectacole. Îl felicităm pentru frumoasa carieră și, ce să spunem, să-ți dea Dumnezeu sănătate, să fii bine și să aduci zâmbetele și bucuria în sufletele tuturor oamenilor. Înzecit din partea mea și vă mulțumesc tare. Vă iubesc și abia aștept să ne revedem la o cafea. Uă! Dragii mei, aici ne luăm la revedere. Eu pot doar atât să vă spun că vă iubesc. Și nu pot decât să vă rog să nu uitați, să dăruiți în fiecare zi din iubirea voastră celorlalți de lângă voi. Vă iubesc și vă îmbrățișez cu toată dragostea. Robert Vacolinda. Pe drum cu lună spre Țara Sfântă, trei oameni buni călătoresc. Din slăv senine îngerii cântă, iar magii daruri îi dăruiesc. Venim și noi să îi cântăm, venim și noi să lăudăm, venim și noi cu daruri să îi dăm. Păstori aleargă spre Țara Sfântă, la pruncul mic ce s-a născut. Inima și glasul le cântă și toate cele ce-s pe pământ. Venim și noi să îi cântăm, venim și noi să lăudăm, venim și noi cu darul să îi dăm. Deasupra-n slavă coruri de îngeri, din imnuri sfinte-l dăruiesc. Cu toții cântă, înalță spre ceruri, îngeri și oameni care-l iubesc. Venim și noi să îi cântăm, venim și noi să lăudăm, venim și noi cu darul să îi dăm. Thank you.
noi din inimile noastre spre cer mereu să înălțăm cântarea sfântă spre zări albastre și pruncul sfânt să lăudăm. Venim și noi să îi cântăm, venim și noi să lăudăm, venim și noi cu darul să îi dăm. Venim și noi să îi cântăm, venim și noi să lăudăm, venim și noi cu darul să îi dăm.